Salutare, bine v-am găsit, fraților, la un nou videoclip aici, unde o să fie ca o fel de story time. Probabil vă întrebați de ce am geaca pe mine în casă. Nici eu nu știu. Așa, altă viață, bă, băieți. Bine v-am găsit, fraților, la un nou episod, unde o să fie ca un fel de info video, unde o să vă explic unele chestii, o să mai vorbim și... Vreau să vă fac un pic story time și o să zic așa de ce n-am putut să postez și alte chestii de astea. O să vă trebuie voi ce jocuri vreți în continuare, în afară de CSGO hacking. Dar afară de CSGO hacking, nu mai vreau CSGO hacking. Da, probabil vă întrebați ce beau aici, nici eu nu știu ce pula mea, dar... O să povestim despre ce o să postez în continuare, ce vreți și voi să postez și despre cum am încercat eu să filmez o piesă. Am rămas acasă singur pentru că ai mei au plecat și... Despre cum mi-am strigat, bine, căștile astea, nu știu dacă e important neapărat că mi-am strigat o căștile, dar am încercat să filmez o piesă solo. O ești un căca, mi-am strigat și căștile. Mai am doar o pereche de... Uite cu ce fac eu muzică. Uitați cu ce fac eu muzică. Ca să vedeți de ce e așa proastă calitatea. Așa. Deși o să discutăm despre mai multe chestii astăzi. Deci, în primul rând, aș vrea să vă spun, să-mi lăsați propuneri în comentarii despre ce jocuri ați vrea să mai postez pe canal. Pentru că eu n-am nicio idee, nu știu, jocuri horror, jocuri multiplayer, mai multe live-uri cu abonații, mai multe live-uri în care mă joc doar eu, nu știu ce vreți voi pe canalul ăsta să vedeți, aia o să postez. Da, și nu știu de ce, nu am idee pur și simplu ce să postez efectiv. 100.000 de jocuri, am 150 de jocuri în galeria de la Steam, era să zic, în library-ul de la Steam și eu tot n-am nicio idee ce aș putea să filmez pe canalul ăsta minunat. Ar mai fi ceva? Da, am vrut să vă povestesc ceva. Am rămas azi acasă singur și eu dacă rămân singur acasă, în maxim 34 de secunde mi-s mort. Și am zis hai să fac omletă, am eu ceva rețetă foarte faină de la Andreea, mersi mult Andreea, am o rețetă foarte faină de omletă cu cașcaval. Nu știu dacă ați mâncat, voi mâncați, bă, nu știu. N-ai bă, mă, dar e lumea așa nervoasă azi, mă, eu sunt așa liniștit, stau în casă, nu fac școală, mă rog, facem școală online, dar... Au scăpat, am înșelat moartea din nou, băieți! Așa, deci, ce vreau să vă zic? Cum rămân eu singur acasă și mor de foame? Am vrut să-mi fac o omletă, numai că să vă gândiți, eu praf la făcut. Deci eu și dacă vreau să-mi fac un nou prăjit, să-l fac așa în tigaie și să-l gătesc, mie nu-mi iese. Deci să vă dați mai doar sandwich știu să fac, ăsta e singurul pe care știu să fac sandwich. Deci, în afară de sandwich, eu dacă sunt acasă, doar dorm și atâta, nu gătesc nimic. Deci eu nu știu să fac nimic dacă rămân. Dacă rămân mai mult de două zile acasă și n-am instrumente. What the fuck? Dacă n-am ingrediente pentru sandwich, eu mor de foame. Și noroc cu iubita mea care știe să gătească, am aici mare Masterchef lângă mine. Și am zis, hai să o sun să mă ajute ea prin telefon să fac omletă. M-a ajutat, ea mi-a zis pașii bine, dar eu cum sunt dobitoc. Am pus omleta frumos în tigaie, am zis că o fac. Și când din faza s-o întorc, mi-a zis, bă, întoarce-o, că nu-i bine să o întorc. Da, bă, mă, că o lași așa și se face și după aia o torni. Nu, trebuie să o întorci. De unde? M-am pus o întorc, pula, am rupt-o în două, am întors doar jumate, am gătit-o, am vrut să gust din ea, avea gust de ou crud și era să vomit. Am aruncat-o la gunoi. Uitați aici, o să vă las un video acum pe ecran ca să vedeți ce bucătar nu sunt eu, deci ce bucătar excelent sunt eu. Uitați-vă la video. Până se uită proști ăștia la video, trag un fum din țigare. Da, băieți, uitați ce se întâmplă când încearcă Raul să gătească. Telefonul tot uns cu ulei. Tigaia, v-a mai rămas aici o bucată, asta o să mănânc după aia ca să supraviețuiesc. Omletă prin chiuvetă și uitați rezultatul final. Uitați numai rezultatul final aici. Vomit de la căcatul ăsta. Că deschid eu chestia asta aici și du-te s-o mănânc, te mănânce cine vrea, mă. Du-te, mă. Deci cam ăsta este video, bă, băieți. Deci vedeți și voi ce bucătar excelent sunt eu. După aia am zis hai că cobat de la Glovo, mi-a cobatat de la Glovo foarte tare, a băgat, mi-a venit băcarea la minus 235 de grade, a băcălzit-o și a băgat-o, mă rog. Și după aia mi-am pus să fac muzică, pentru că da, v-am zis că vreau să mă apuc de chestii de astea. Nu gunoiul ăla cu-l cheamă Ilie, nu, ăla e un gunoi de nu știu ce, nu se poate numi muzică chestia aia. Vreau să mă apuc de chestii serioase și ca să vă dați seama de ce chestii serioase vreau să mă apuc, eu vreau să vă arăt acum studioul meu în care filmez. Oh, da, asta că îl filmez cu telefonul ăsta la mine. Deci, așa, hai să vă arăt eu ce studio excelent am eu aici, băieți. Deci, uitați, stai. Uitați, băieți, ce studio excelent. Acolo e microfonul. Și cam atâta. Intru în dulapul ăsta, mă închid aici ca un antisocial și cânt acolo. Uite, ăla e microfonul, dacă nu observați. Oh, da! Deci, ăsta este studioul meu. Efectiv, ăsta e studioul meu, bă. Într-un dulap. Aici filmez eu videoclipurile. Și... le editez pe calculator, încerc să fac ceva de câteva zile, de o săptămână chiar,
stau tot timp, stau nopțile, stau mă culc în fiecare zi la 5 noaptea ca să pot să caut pe net tutoriale, FL Studio, n-ale, am învățat deja cât de cât acolo, dar nu, nu-i de mine, eu singurele programe care știu să editez Sony Vegas și Photoshop, atât, în rest nimic. Și da, vreau să mă apuc zilele astea să fac ceva piesă solo, să vă dați și voi cu părerea, o să mă duc și la Cristi, dar acum cum e chestia asta cu corona, nu m-am uitat câte cazuri, dar ultima dată m-am uitat, erau 254 de cazuri, deci nu e, nu e bună, n-am mai ieșit nici eu din casă de vreo 3 zile, bine, nu că e ceva nou, că eu nu ieșeam din casă nici înainte, ca să vă dați și voi seama. Și cam atâta, bă, băie, scrieți și voi în comentarii ce jocuri vreți să vedeți pe canal sau nu neapărat, bă, în afară de CSGO Hacking, că vă mor, mă, bă, vă mor. Am filmat 2 ani la rând CSGO Hacking, aveți sute de episoade pe canal, uitați-vă la alea, dați-le replay, dați-le pe SpeedX 0.5 ca să am altă voce mai groasă, nu știu să vă imaginați că nu-s eu, dar nu pot să mai filmez CSGO Hacking, efectiv mi s-a luat și nu mai pot. Deci cam asta e faza. Și cam atât am vrut să vă zic, sper să fie totul bine, eu vreau să acum să-mi schimb contentul pe canal, să fac muzică, să fac multe alte chestii, dar trebuie să mai învăț, momentan sunt în etapa de învățare, trebuie să mă uit la tutoriale, la toate, bine, eu nu mă prea uit la tutoriale, eu intru în FL Studio și dau acolo pe tot ce prind, că nimeresc eu până la urmă ceva și iese bine. Da, am început să încerc să fac beat-uri, mi-a ieșit un beat foarte fain, părerea mea, nu o să-l pun pe net, vreau să învăț să fac și mai bine și atunci o să le pun pe net pentru voi. Da, deci cam atât am vrut să vă zic, bă, băieți, scrieți în comentarii ce jocuri vreți pe canal, în afară de CSGO Hacking, că vă mor. Și cam atât am vrut să vă spun, și orice jocuri, orice jocuri, uitați-vă și voi în library-ul meu de la Steam, o să vă las, dar de fapt nu trebuie să vă uitați, scrieți voi ce joc, că eu îl cumpăr, nu-i problemă, ce jocuri vreți să vedeți la mine pe canal, aia o să postez, scrieți acolo secțiunea de comentarii jocul, eu o să-l caut, să văd care are cele mai multe voturi și o să-l postez, ok? Mamă, cum îmi stă freza. Bă, băieți, sper că v-a plăcut episodul ăsta, dați și voi un like, vreați un subscribe și un share și așa, și noi ne vedem data viitoare, salut!